Din nou am filmat prea mult. Din nou. Stop what you're doing and report to the care hatch. E cam recordit. Play the record. De ce nu pot să ăsta bun, frate. Știți că ai că plină din asta. Dar s-a topit! What? Înghițată! Another glorious addition to our... Deci am dat drumul la filmare fix când mi-au luat reclamă. Ce s-a întâmplat? Să te las să scapi cu asta. Nu găsesc nimica. Nu găsesc. Serios. Da, lui așa nu a făcut absolut nimic și vine cu mine. Da, mă, monstruosul ăsta, mă. Dacă știam că e monstruos, că vrea aici, mă, ăsta. Ca să nu mi-a apărat, e asta e. Uite, acum mi-a apărat. Uite, acum mi-a apărut, mă. E rar voia inima. Crown Child Care reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be. You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face. Get back in the kitchen and do your job. Avem nevoie de rancă. Deschidem ventul. Rancă asta. Ne urcăm. Hai că mergem. Urcăm. Mergem în față, ne o luăm la stânga.
Luăm pe aici. Uite doctorul. O să vină copilul. Bă! Am luat greșit. Vor veni copilul pe aici. Eu voi cădea pe aici. Pe aici. Ia să vedem. Pe aici voi cădea, mă. Uite pe aici. Pe aici voi cădea. Da, e masă. Cred că a rămas fără coastă. Ce s-au așa, mă? Bai? Echim. Copilul ce? Mă mănânc cu ochii. De ce văd așa? Bă, am trăit aici până noaptea, mă. Oh, did you not get a sticker? Strange. That only happens to incompetent employees. Sleeping on the job means unpaid overtime. Deliver the package. E adevărat de practic. Toți pe 400. Și noi suntem acolo, avem grijă de copii. Dacă ce nu știm noi este cum. Cop. Nu din nou. A bătut și după a fugit. Hai că a fugit. Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day. Good morning, 225. We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair. O să îngrășăm un copil. Vă dați seama că da. Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the festivities. Ce le-a aruncat, nu înțeleg. Așa că nu plecă de aici. Pune-te și conduce-mă. Uite că ești înainte, conducea cu viteză acum. Ice cream. Am pus înghețata greșită pe ăsta, mă. Ice cream privileges have been revoked. One child. The sign could not find their day is cancelled. That plane was company property. Take that overfed child to the changing room now. Intruders detected. Lockdown in effect. His dolls. No hesitating, 225. Destroy every last one of these spies. Caracterul nostru acum e prost. Vedeți? O să ducem. Uite pe unul cu aspiratorul. Ia aspiratorul, îl pornește.
Nu pot să cred, de ce n-au putut să-mi iau așa aspiratorul? Outstanding work. Only one left. A rămas acolo. Vrea voi să vă dați. Very impressive, Tutu-san. Perhaps we misjudged you. Still, a brief evaluation is required. Log on to the computer. Dăm report. Și dacă mă uit... Ce mă? Ce m-a speriat? M-a speriat. Uite. Efectiv m-a speriat. Efectiv m-a speriat. Uite-o! Uite pe originalul. Mi-arată așa o mică idee din copici. An eventful and tiring day. Tuck all three into bed before you clock out. Este puțin mai greu decât să pun. Le-am aruncat bucile. Le-am aruncat cu bucile pe brațe. In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded. Such promise. If only you could see the tree. Lockout. Cu asta e de aur. Lockdown is still in effect. Please take a seat. A member of staff will be with you shortly. Pa, pa.